Cum arată anul 2020 când vine vorba de veganism? Ei bine, multe noutăți vegane au pregătit românii în anul care a trecut. De la emisiuni TV, la înghețate și sanctuare vegane, la mentorat, muzicieni vegani, chiar și horecari. Tot vegani, da. Ce să mai, veganismul a fost peste tot, pe marile și micile ecrane anul acesta. Dar mai bine să intrăm direct în pâine. Vorba aia, vorbim de mâncare, totuși. Pentru susținătorii veganismului, anul a început direct în prime time. În februarie, Dragoș Pătraru promova în direct calciul vegetal, laptele vegan și alte surse vegetale de calciu în cadrul emisiunii Starea Nației, rubrica Starea Sănătății. Și lupta live cu mitul că lactatele animale și laptele de vacă sunt singura noastră sursă de calciu. Vaca nu este o fabrică de calciu. Laptele vacii are calciu doar pentru că aceasta consumă plante care conțin calciu. Așadar nu face decât să filtreze în alimentația ei ceva ce am putea obține direct din plante, așa cum o face și vaca. Yay! Cu toții am ajuns să credem că suntem dependenți de laptele vacii pentru a ne obține necesarul zilnic de calciu. La asta a contribuit publicitatea, evident, dar și părinții noștri și medicii care n-au mai pus mâna pe o carte de nutriție din anul întâi de facultate. Nu e vina lor, normal. Ca să fie totul clar, Dragoș nu s-a lăsat până n-a enumerat în direct o listă lungă de alimente vegetale care duduie de calciu, alternativă la laptele animal. Amin. Calciu se numără legumele cu frunze de culoare verde închis: pătrunjel, spanac, busuioc, rucola, alge, brocoli, urziș, cimbru și mărar. Semințele de susan, pe care le puteți consuma sub formă de pastă de susan, tahini, care merge excelent în preparate orientale. Sunt o sursă de asemenea foarte bună. Un alt aliment care abundă în calciu este tofu. Anumite tipuri pot conține la 100 de grame peste 2/3 din doza zilnică recomandată de calciu. Fasolea, lintea, amarantul, rubarba, amigdalele, semințele sunt alte alimente cu un conținut ridicat de calciu. De reținut în privința surselor vegetale de calciu este că oferă și alți nutrienți care sunt importanți pentru a menține oasele puternice, nu doar calciu. Toate fructele și legumele conțin potasiu și vitamina C, în timp ce frunzele verzi abundă în vitamina K. Din aceste motive, dietele bogate în fructe și legume sunt bune pentru oase și pot preveni fracturile și osteoporoza. În timp ce unii luptă cu miturile, alții luptă cu lucrurile mult mai grave și salvează direct animale. În aceeași lună, februarie, doi iubitori de animale dintr-un sat de lângă Curtea de Argeș, Nicușor Popa și Andreea Bălăurea, au salvat 14 eduți, chiar înainte de Paște. Cu ajutorul unui donator au reușit să transporte eduții din Buzău la Curtea de Argeș. Comunitatea vegană i-a susținut online cu like-uri, share-uri și, foarte important, bani pentru a crește acest sanctuar la început de drum. Între timp, cei doi inițiatori au strâns 33 de căprițe și eduți, 10 căluți și o văcuță. Tot de dragul animalelor a renunțat și Mircea Bravo la carne. Într-un episod pe blog, e adevărat. Acesta a trecut de dragul iubitei la un regim cu mici și burgeri vegani din proteină din mazăre. Pe bune? Da. Uite, ce-ar fi să mâncăm mai sănătos o vreme? Ce? Da, să renunțăm la carne câteva luni. Adică să fim vegani? Mircea, hai că am comandat pizza pentru tot birou. E ziua mea și o atenție. Am luat canibale, carnivore, tot ce vrei tu. Hai, simplă este? Avem simplă cu salam. Faza e că eu cu Mihai am să lăsăm mai moale cu carnea, că vreau eu. Deci a fost decizia mea în legătură cu mine și... Dar Mircea, am mâncat de ziua ta. Am măcar o felie, ce e așa greu? chiar nu pot. Treaba ta. Lasă. Gustați și un mic, că e foarte bun. Ce e aici? Hei, Mircea! Păi am invitat niște colegi de la muncă să mâncăm și noi ceva. El e Andrei, el e Tibi. Dar chiar așa pe față? Tu știi prin câte trec eu la birou ca să respect ție dorințele, să salvezi delfinii? Tu faci orgii carnivore cu colegii? Mâncați mici și băgări pe la spatele meu? Dar nu e ce pare, Mircea. Mihaela, fă bune, acum te-am prins cu carnea în gură, ce mai vrei? Dar asta nu e carne, Mircea. Uite, vină încoace, vină încoace. Deci ăștia îs burgeri și mici 100% vegetali, înțelegi? Uite, de la Verdino, din proteină de mazăre. Gustă. Mici din mazăre? Da. Asta nu-i carne. Și de ce de 2 săptămâni mâncăm asparaghe și brocoli?
Anul vegan continua în martie cu vești dulci. La începutul primăverii se deschidea în București Revolato, prima gelaterie 100% vegană din România și din sud-estul Europei. În spatele celui mai dulce și guilty-free loc din centrul vechi al Bucureștiului se află un cuplu vegan, un italian și o româncă. Pe lângă gelato, Revolato servește și deserturi de cofetărie 100% vegane. Toate sunt făcute din ingrediente plant-based și cruelty-free. Yummy! Majoritatea angajaților sunt și ei la rândul lor vegani, iar produsele sunt servite și livrate în ambalaje sustenabile. În timp ce tot mai mulți români luau startul în cursa veganismului, online apărea și Start 22+, primul program gratuit de suport și training pentru cei care își schimbă dieta. Programul îi consiliază gratuit pe cei care vor să devină cea mai bună versiune a lor, cu mentori, dieteticieni și rețete pentru primele 22 de zile vegane. E clar, tot mai mulți români auzeau de veganism, iar subiectul a ajuns să fie tot mai prezent și auzit online într-un podcast. Un episod al podcastului Mișcări în contrasens punea în martie noi întrebări despre acest stil de viață. Într-adevăr, pe contrasens cu ceea ce văzuseră românii până acum. Au răspuns la întrebări directoarea Asociației Veganilor din România, Alexandra Corbu, activistul Mihnea Teodor Popescu și Doina Badea, cofondatoarea sanctuarului Nima. S-a discutat nu doar despre dietă, alegeri și hrană, dar și despre alte teme și întrebări specifice veganilor. Cine are dreptul la viață? Fac animalele non-umane parte din preocupările și politicile noastre? Ce ne spune felul în care tratăm animalele despre societățile noastre? Putem să nu mai vedem corpurile altor ființe ca producătoare de profit? În timp ce numărul de vegani creștea în țară, comunitatea se adapta tot mai bine societății românești și pandemiei și venea cu tot felul de soluții inovatoare, digitale. De Paște, Asociația Veganilor lansează evenimentul Virtual Easter Veg Fair. La eveniment participă producătorii locali de produse vegane și organizațiile non-profit care au ca scop ajutarea și salvarea animalelor. Mai târziu, în an, Asociația Veganilor va ajuta și ADRA, Red Panda România și Sanctuarul Nima, cu o parte din cele 30.000 de produse oferite sub formă de donație de brandul Inedit. Tot Asociația Veganilor organizează prin șef Ionuț Cătălin Florea, președintele asociației, și primul curs de bucătărie vegană Horecară din țară. Revenind, între timp, alte branduri vegane locale ne pregăteau alte surprize. Vegan Gourmet scoteau din cuptor în aprilie produse noi: Vegmezan, parmezan vegan, No-Got, alternativă la brânza de capră, și Unforgettable, foie gras, toate din nuci de caju. Bun! Mai departe, ziarul Financiar scria în mai despre producătorul românesc Aivia, care și-a diversificat portofoliul de produse vegane din soia cu încă 2 sortimente private label, șuncă și salam, și a început să testeze burgeri. Ba mai mult, Aivia reușea să intre și pe piețele din Italia și Ungaria, datorită rețetelor lor brevetate în urma studiilor clinice făcute în România timp de 12 ani. Tot ei au donat produse în Arad către ONG-urile de animale și adăposturile de noapte pentru oamenii străzi. Cinste lor, cinste veganilor. Și să nu credeți că marii retaileri stau degeaba în această perioadă din an. Kaufland își diversifică produsele vegane, Take It Veggie, și introduc în magazine chiar și sortimente de înghețată vegană. Take It Veggie, Take It Yummy. Avem și știri mai grele. Celebrul canal de YouTube Just Wondering dedică un episod cărții Beast of Burden de artista Sunaura Taylor, în care aceasta vorbește despre subiectul speciism. Mai exact, în timp ce lucra la o pictură cu un tir cu găini, Taylor a realizat că animalele de fermă sunt reproduse pentru anumite dizabilități, care devin valoroase pe piața alimentară. Spre exemplu, găinile din industria cărnii sunt selectate pentru un piept uriaș, care cauzează malformații scheletului lor, ceea ce cauzează chiar și neputința de a se mișca. În plus, găinile sunt genetic predispuse prin selecție artificială să producă de sute de ori mai multe ouă decât în mod natural. Tot la capitolul știri mai grele, sociologul vegan Maria Martelli a scris o serie de articole vegane în revista Spectrul, prin care promovează antispecismul și se întreabă de ce rasa umană e deasupra oricărei alte specii non-umane. Martelli spune că speciismul este toxic nu doar pentru viețuitoare, dar și pentru oameni.
distrugând ecosisteme, cauzând încălzire globală și pierderea multor habitate valoroase. Ne întoarcem în țară și descoperim un nou vlogger vegan, celebru, Paula Selling. Artista propunea fanilor pe blog mai multe videouri cu rețete super delicioase, dar mai ales lipsite de colesterol și simplu de gătit. Filmează, să vezi că pot și așa. Și poți să nici mă uit. A? Te-am păcălit. Apoi, tot în vară ne aminteam și de accidentul din 14 iulie 2015, în care 14.000 de oi din România au murit în drum spre Iordania. Protestul #BanLiveExports, organizat la nivel internațional, încuraja interzicerea exportului cu animale vii. La noi în țară au protestat online Realitatea despre animale, Arca și alți colaboratori activiști. Vă amintim, în 14 iulie 2015, 5.000 de oi au murit din cauza condițiilor de la bordul vaporului, iar restul au murit în drum spre Somalia. Continuăm pe un ton optimist, totuși. Tot în vară, un alt gigant internațional, IKEA, introducea în meniul din restaurantele lor și mai multe produse din plante. Planul anunțat al companiei este ca în următorii ani să ofere un meniu 100% vegan. Să vedem. Și pentru că tot e vară, avem și o știre răcoritoare. Magnum introducea Magnum Vegan, variantele ciocolată și frăguțe, migdale, tofi și vanilie, nucă de cocos și afine. Yummy! Nici Lidl nu se lasă, iar în iulie retailerul Neamț anunță o săptămână vegană, cu de toate: înghețată, humus, paste, pizza, carne tocată plant-based și multe alte produse. Hai că veganismul sună tot mai bine. După Paula Selling, și Deliric începe să gătească vegan, online, pentru o emisiune susținută de Lidl. Mai exact, un tacos vegan, alături de șef Dumitrescu. Vegetarian, trebuie să gătim vegetarian și pentru prietenii tăi care chiar Și dacă chiar nu mai sunt mult, vegetariani. atât vegan. Vegan. Eu sunt vegan și așa Perfect. că nu băgăm nici Perfect, nimic, lactate, nimic, nu băgăm Avem un nimic. challenge. Facem vegan tacos. Sună bine și știm cu toții, mâncarea vegană ne face să ne și simțim bine. Toate gândurile mele despre rețetă. Deci Toate tu ingredientele, ai deci venit chiar de de la ceas. piață. Mă, mie mi-a mai mult să fac piața. Da. Și trebuie să tocăm țelina brunoaz. Brunoaz. Asta Să tai brunoaz, adică cu burmici. cu burmici. Așa. Ananasul se taie julien, adică fâșii lungi. Eu am zis că sunt prietenii tăi ăștia. Da, și că brunoaz trebuie sunt să prietenii te- mei. Brunoaz și Julien. Brunoaz și Julien, Brunoaz și ăsta. Eu zic că puteți să dați drumul la gătit, aveți 5 minute la dispoziție, preiau eu și locul lui, Să mă știi duc că eu dincolo. noi am înțeles Da? ce Scurt, indicații scurt. ne-ai dat tu, dar noi oricum ne Încep vedem în 3, de 2, 1, treabă. dai! Hai, du-te acolo Bagă și... bitul. În iulie se lansa brandul Feel Good, o nouă alternativă gustoasă și variată la lactatele clasice. Sportivul și antreprenorul Andrei Roșu anunța o nouă gamă de lactate vegane. Pe lângă laptele de migdale, brânză și iaurt de caju, Feel Good propune chiar și icre din amarant. Wow! Între timp, o altă școală de gândire, o altă bucătărie internațională, Effendi Döner, primea eticheta V-Label pentru produsele din linia Green, Green Döner Kebab, Green Durum și Green Tabacta. Și pregătea și alte produse vegane, cum ar fi Classic Falafel, Cara și Lady. Pe lângă kebab vegan, Effendi Döner vor lansa spre sfârșitul anului și primul airan vegan din România, Green Vairan și Green Satay Bowl sau Green Nuggets. După soia, caju sau migdale, nici cocosul nu se lasă mai prejos. Brandul Yezeres lansează o nouă gamă de produse de cocos, brânză, cașcaval, iaurt și lapte, iar Rockers lansează o gamă de iaurturi, 8 pe bază de caju organic și lapte de cocos. Produsele lor din caju se găsesc acum și în Viena sau Londra. Ușor, ușor lucrurile se schimbă, nu doar în meniul vegan, dar și în meniul legislativ. În august apărea un proiect de lege pentru înființarea Poliției Animalelor. Proiectul de urgență modifica legea 205/2014 de protecție a animalelor. Astfel, oamenii aveau puterea de a sesiza autoritățile dacă un animal domestic sau sălbatic se află în primejdie. Lucrurile se schimbau și când vine vorba de percepții, mai ales mitul cum că dieta bazată pe plante nu ne oferă suficientă forță. Dovadă vine de la Marius Mitrache, care cu o alimentație 100% vegană reușea în vara lui 2020 să redevină campion național la categoria 70 de kilograme,
obținând locul 3 la campionatul balcanic și locul 2 la Pro Nutrition Grand Prix. Și așa, vara lui 2020 a trecut, iar din toamnă au început talk show-urile. Din nou, Dragoș Pătraru aduce în prim plan veganismul, live în emisiunea Starea Nației, rubrica Starea Sănătății, printr-o comparație între carne și alternativele ei vegane, iar în ajutorul lui citează un studiu realizat la Stanford, The Swap Meat Study. Corpul n-are nevoie de carne, are nevoie de proteine, pe care ți le poți lua foarte bine din plante. Cât despre pofte, da, așa e, ne-am obișnuit cu niște gusturi. De ce n-ai continua să-i dai cimpanzeului din tine din când în când o astfel de bucurie în loc să-l frustrezi? Mai ales dacă făcând asta îi dai de fapt niște plante gustoase mai sănătoase. Și aici cârcotașii vor interveni din nou. Cum adică, domne, mai sănătoase? Produsele acestea sunt nesănătoase pentru că sunt procesate și pentru că sunt pline de grăsimi. Mai bine mănânci carne pe bune, spun ei, nu făcături. Numai că n-au dreptate și iată că începem să avem și studii care să ne confirme treaba asta. Și cum a fost un an pandemic, să nu uităm, și cum țara și toată lumea s-a mutat în online și marșul oficial pentru drepturile animalelor s-a desfășurat tot în online. Evenimentul, susținut de numeroase organizații, s-a desfășurat sub sloganul O lume mai blândă pentru cei ce nu cuvântă. Un alt highlight al lunii septembrie a fost și cea de-a 7-a ediție a festivalului Fereastră către știință, în care Alexandra Pleșa aducea în fața publicului o abordare sănătoasă și practică a ceea ce înseamnă veganism și ce presupune acest stil de viață. În același festival îl remarcăm și pe Remus Cernea, care subliniază importanța schimbării în gândire și orientarea către stilul de viață vegan. Și, pentru că toți suntem pe partea teoretică, amintim și emisiunile E-Congress de la Fridays for Future, care au oferit comunității vegane o nouă perspectivă pe tema energiei și a resurselor naturale. Vlad Cătună, reprezentantul Greenpeace, și Mihnea Popescu, gazda de la Fridays for Future, au discutat, printre altele, despre implicarea autorităților într-un mod de viață sustenabil și aspectele îngrijorătoare ale viitorului planetei. Mai departe, toamna se numără restaurantele vegane, spre bucuria veganilor din București. Viva Vegano ne propuneau noi preparate plant-based, gustoase și sănătoase, iar pizzeria Trenta au adăugat 6 opțiuni noi de pizza, cu toppinguri clasice veganizate. Tot în toamnă, comunitatea veganilor queer din România lansează o campanie care evidențiază legăturile dintre veganism și queerness, încadrând eliberarea animalelor în mișcările de justiție socială. Veganismul se leagă de queerness printr-o înțelegere feministă și anticapitalistă a legăturilor noastre cu alte animale și a drumului comun spre eliberare. Dar să nu uităm că veganismul trece totuși prin stomac și amintim și de alte produse noi. Vacaju, un brand de lapte vegetal românesc care mulge nuci de caju organice din care se obține un lapte cremos și delicios, dar și sănătos, deoarece nu are zahăr. Și, pentru că tot vorbim de văcuțe, amintim și de cea mai bătrână văcuță din țară, care se află la sanctuarul Nima, primul sanctuar din România dedicat animalelor de fermă, care a sărbătorit 2 ani de zile. Sanctuarul a fost înființat în județul Argeș de 2 ani, iar anul acesta s-a născut văcuța Benedicta, prima văcuță născută în libertate în România. Cum o mare parte din fondurile sanctuarului se obțin din donații, 2 dintre susținătorii sanctuarului, veganii Edi Nistru și Diana Bejan, au alergat 2 ultramaratoane de 80 de kilometri și de 62 de kilometri pentru a strânge donații pentru binele animăluțelor. Noi nu trebuie neapărat să alergăm, dar putem dona, of course, adică să alergăm după card. Octombrie este și luna brandului Verdino, care, după ce a primit o investiție de 3 milioane de euro, lansa o reclamă manifest care promova nu doar produsele vegane, ci și valorile asociate cu un stil de viață vegan. Tot ei au propus, în direct, la Neața cu Răzvan și Dani, o pizza salami. În plus, tot Verdino donează 1% din vânzări aceluiași sanctuar, Nima. Giving is caring. Un alt câștig pentru veganism și vegani se anunța în toamnă, pe partea de legislație europeană. Propunerea de lege Veggie Burger Ban este respinsă de Parlamentul European. Aceasta interzicea denumirea produselor vegane prin utilizarea cuvintelor asociate cu carnea, burger, cârnăciori, cremvuști, salam. Fiu,
Din păcate, o altă lege propusă pentru produsele lactate vegane a fost aprobată. Legea interzice pe etichetele lactatelor vegane cuvinte precum lapte, iaurt, smântână înghețată și brânză. Să nu cădeți pe gânduri. În continuare, vin vești bune. La propriu și la figurat. Naturli, o companie daneză care produce produse înlocuitoare de carne încă din 1988, ajunge în toamna lui 2020 și în România, cu diverse opțiuni gustoase. De la șnițele și chifteluțe la burgeri, falafel sau pizza. Între timp, Dorian Popa încearcă din nou mâncarea plant-based și comandă întreg meniul vegan de la restaurantul Level Up din București. Acesta se declară profund impresionat de mititeii vegani, ca tot românul. For real? For real? Sunt atât de buni? Da! Nu mai știu unde să mă uit, Johnule, dacă la Cori sau la obiectiv, că probabil nu mă crede, știi, zice că fac vrăjeală. Wow! Pe bune că au gust de alune, un pic, nu știu dacă sunt alune prin ei, dar mic, pregnant, adică dacă l-aveam cu niște pâinică, coberică, nu te prindeai, băiatul meu, în vecii vecilor. Johnule, din a doua încercare, deja restaurantul vegetarian ne câștigă oarecum inima, micii au un thumbs up. Și pentru toți românii vegani, în noiembrie începe sezonul 2 din De la Vegan la Vegan, singurul podcast plant-based din România. Un proiect valvegan.ro, acesta se bucură de un feedback foarte bun și ajunge la 4.000 de ascultări în primul an de la apariție. Episoadele podcastului reprezintă o sursă bună și sigură de informații pentru toți cei interesați de un stil de viață vegan din România. Subiectele abordate având o rază mare de acoperire a temelor vegane. Tot în noiembrie apare și Vegan Cooking Show, o emisiune culinară cu mâncare exclusiv bazată pe plante, creat de fosta concurentă de la Bravo I Still, Emily Burgherea. Show-ul îi are ca invitați permanenți pe nutriționistul Mario Popescu și pe influencerul și campionul mondial la culturism Massive Vegan. Aceștia aduc un plus de informații ce țin de nutriție și stil de viață, dar are și invitați în fiecare episod, care gătesc și la final își evaluează mâncarea în stilul MasterChef. Între timp, Sarah Green, unul din deschizătorii de drum în ceea ce privește stilul de alimentație sănătos în România, parchează un alt food truck la esplanada Sky Tower, lângă Promenada Mall, cu un meniu complet vegan și o mare diversitate în opțiuni. Și, pentru că tot vin sărbătorile și sfârșitul anului, apar pe piața din România și primele sarmale de post. Acestea au fost pregătite pe canalul de YouTube Jamila Cuisine, cu tocata de la Verdino, cu prilejul postului creștin-ortodox, ceea ce e un alt câștig mare pentru vizibilitatea veganismului la noi în țară. Luna noiembrie se termină în forță, cu primul documentar românesc despre relația omului cu animalele și natura. Natura umană. Lungmetrajul primește premiul pentru cel mai bun documentar la Festivalul Internațional de Film Buda din India și face parte din selecția altor câteva festivaluri de pe mai multe continente. Documentarul, prin imaginile din ferme, dar și prin interviurile cu medici nutriționiști, sportivi, artiști, politicieni sau activiști, aduce în discuție o temă foarte importantă, dar prea puțin dezbătută. Care este responsabilitatea noastră față de animale? Eu cred că cel mai bun argument care poate fi construit pentru a convinge pe cineva că ce se întâmplă nu este în ordine este a-l confrunta sau a o confrunta cu suferința. Pentru că suferința conține în ea un soi de imperativ, cum zicea Schopenhauer, imperativul adresat ție de a opri. Suferința ți se adresează, suferința te vizează. Ești dintr-o dată vizat. Surprizele și cadourile pentru vegani nu s-au terminat încă. Mai e puțin, foarte puțin. Vă mai spunem de un magazin cu mai multe cadouri făcute naturii. Magazinul Zero Waste este primul magazin Zero Waste vegan din București și din România, cu produse care nu folosesc plastic sau nu lasă niciun deșeu în urmă și niciun fel de risipă. Dacă la final de an magazinul era deschis doar pentru membrii din comunitatea Patreon și prieteni, în următoarele luni, magazinul urmează să fie deschis pentru publicul larg. Să nu uităm și de unul dintre cei mai vechi producători de produse pe bază de plante din România, Inedit. Au făcut un parteneriat cu Sorina Fredholm și au continuat provocarea. #AmGătitInedit. Apoi o colaborare cu Andreea Raicu pentru programul My Flexi Live. Iar surpriza cea mare a fost lansarea noilor produse din gama Tartinero. Tartinero Gourmet și batoanele din tofu.
simplu și bun, din plante. Și, la final, pentru că uneori veganismul costă un pic mai mult decât mâncarea tradițională, anunțăm și prima platformă de joburi vegane din România, jobvegan.ro. Este evident o platformă de joburi pentru cei care vor să lucreze într-un mediu care încurajează stilul de viață vegan. Cam acesta este preparatul nostru vegan digital pe 2020. Sperăm că v-a picat bine și un an bun și în 2021.